Astăzi ne jucăm un nou joc. Și da, nu ne jucăm pe Roblox pentru că deja m-am plictisit de peste cap de Roblox și am găsit un joc foarte fain. Nu știu dacă și vouă vă place, dar să vă explic jocul. Eu ar trebui să-l omor pe rege ca să fiu eu rege și pe parcursul timpului oamenii o să vină niște oameni ciudați la mine ca să mă omoară, ca să fie și ei rege, știți? Dar noi nu trebuie să-i lăsăm să ne omoare. Pot să fie și oameni care îmi dau lucruri bune, pot să fie și oameni care nu mă ajută cu mai nimic, pot să fie de toate, pot să fie. Hai să începem. Deci acum eu trebuie să-l omor pe regele ăsta. Așa. Și eu trebuie să fiu foarte atentă că, uite, am mirosit, adică o făcut așa cu nasul și mi-am dat seama că o să se întoarcă. Sau, na, dacă face, uite, dacă face așa, tușește, înseamnă că se întoarce, știi? Așa poți să-ți dai seama dacă se întoarce sau dacă nu se întoarce. Uite că l-am omorât. Și acum iau coroana și mă îmbrac. Că mă fac rege. Na, ce pot să zic? Uite, vedeți, acum omul ăsta va veni să mă omoare ca să fie rege. Și eu trebuie să îl prind și să-l bage la pușcărie. Și e foarte fain, uite, acum vor veni niște copii la mine ca să mă omoare. Uite că l-am prins pe ăsta grăsuț și îl bag aceea la pușcărie. Acum pe ăsta înalt. Așa, îl bagă și pe el la pușcărie. Și acum pe ăsta micu. Și l-am prins. Așa e jocul, e fain. Nu știu dacă o să vă placă, o să fie și ending-uri. O să fie de toate. Uite că l-am prins și pe ăsta. Și tu la pușcărie. Uite, ăsta îmi va da o băutură. Nu știu dacă e bună sau nu, dar hai că-l las să-mi dea băutura. Așa, da, mersi pentru băutură, da. Oare am făcut bine că am băut aia? Oare n-am făcut bine? Nu știu. Iar au venit omul ăsta ca să mă omoare cu sabia lui. Na, că te-a prins. Așa. Iar a venit și ăsta. Vreau oameni noi. Uite, acum mă duc la tron, cred, nu știu. Omul ăsta a rămas pe pauză. Așa. Da, cred, mai mult ca sigur mă duc la tron. Uite, m-am dus la tron. Mă așteptam ca băutura să nu fie bună și să mor de la ea, dar uite că a fost bună și n-a murit. Așa. Uite, vedeți, ăla a fost un ending. Hai. Vedeți cum m-a făcut coșul? Ați văzut? Așa, că am reușit. Am reușit să-mi pun coroana și să-mi pun îmbrăcămintea. Și uite, acum vine altcineva ca să mă omoare, să fie rege. Ha, te-am prins. Hop, te duci la pușcărie. Și acum vine altcineva și tot așa, știți? Hop, te-am prins. Trebuie să avem grijă și la săbii, că o să cadă săbii de sus. Și trebuie să facem așa, uite, să ne întoarcem așa, ca să cadă sabia și să nu cadă la noi în cap. Că dacă trecem pe lângă, așa, deasupra sabiei și nu ne oprim așa ca să cadă sabia, vom muri. Pur și simplu. Uite că l-am prins și pe ăsta. Nu înțeleg de ce vin copii la mine. Nu-l mai las pe ăsta. Vreau să văd ce se întâmplă dacă nu-l mai las să-mi dea băutură. Iară tu cu sabia ta.
Na, că te-am prins. Pe ăsta cred că îl prind cel mai ușor dintre toți, sincer. Dacă îi lăsam pe ăștia să treacă, călcau pe mine și mă omorau. Efectiv. Hai. Acum. Te-am prins. Dar eu nu înțeleg ceva. Când l-am omorât pe rege, eram pur și simplu slabă. Adică slab, că în joc sunt băiat. Dar acum că sunt rege, sunt foarte gras. Și nu înțeleg de ce. Am murit. De ce? Că n-am mai băut băutura aia acum. Cred că de aia că n-am mai băut băutura și uite că clovnul ăla l-a omorât pe omul ăsta cu coroana mea. Da. Cred că am murit pentru că n-am mai băut băutura aia ciudată. Eu am crezut că m-a prins. Eu am crezut că nu-i bună băutura. Asta vreau să zic, doar că m-a prins regele. Hai să mă uit atent la rege. A clipit și mi-am dat seama că să se întoarcă. Face niște lucruri înainte să se întoarcă, uite. Iar a clipit. Hai că pot. Hai că pot. Hai, am putut. Am putut. Să-mi ziceți dacă vă place, dacă vreți să facem și partea a doua, pentru că o să facem partea a doua, să știți. Și cât timp îl prind eu pe băietul ăsta, voi apăsați pe butonul de like, pe subscribe și scrieți în comentarii tot ce vreți voi. Orice vreți voi, poți să scrieți de toate. Așa. Dar cel mai mult aș vrea să vă abonați la canalul meu și să apăsați pe butonul de like. Bine, aș vrea și să scrieți ceva în comentarii, dar nu m-aș supăra dacă n-a scrie. Cel mai important e să vă abonați la canalul meu și să apăsați pe butonul de like. Mi-a căzut lumina aia în cap. Deci nu cred. Uite, am murit și mi-a căzut lumina aia în cap. Și nu știu ce s-a întâmplat, s-a distrus orașul din cauza că am murit. Pentru că s-au pus regi niște copcii. Efectiv. Na, ce să fac? M-am speriat că a ridicat capul și am crezut că se întoarce. Așa. Ce să fac, ce să nu fac, asta vreau să spun. A clipit și mi-am dat seama. Dar ce supărată e omulețul ăsta. Vedeți? Eu să fiu un rege foarte fericit, nu ca omul ăla. Ia uitați ce zâmbet de diabolic am. E că de diabolic, pentru că personajul este un băiat. Așa. Da. Nu te-am prins. Gata, te-am prins. Te-am prins. Iar veniți voi, copcilor. Bă, dar numai personajele ăștia. Copcii ăștia și ăia doi oameni. Și cu ăla care îmi dă băutură. Băutură, băutură și manele. Și femei de 7 stele. Știți muzica? Hai că las de data asta pe ăsta ca să-mi dea băutură, că data trecută a murit. Că nu l-am lăsat să-mi dea băutură. Mama, dacă nu mă atingea ăsta acum... Bă, nu cred. Nu cred. A murit. Deci înainte a murit că nu am băut băutura și acum am murit că am băut băutura. Eu nu mai înțeleg nimic. Nu mai înțeleg nimic. Hai. Hai. Bă, dar nu înțeleg de ce mereu când ridică capul mă sperie și cred că o să se întoarcă. O tușit și mi-am dat seama că o să se întoarcă. Îmi place joculețul ăsta atât de mult. Trebuie și voi să-l încărcați neapărat. Nu mai știu cum se cheamă, dar la finalul videoclipului o să vă arăt cum se cheamă. Dacă m-am întors ca să nu călcați pe mine. Ce face ăsta? Ăsta văd că n-are nimica, n-are sabie, n-are nimica ca să mă moare. Oare ce face? M-am îmbrăcișat, ce drăguț. M-am căsătorit cu
cu el, efectiv. Avem și doi copii împreună, unul care e mai puțin și se neacă. Foarte interesant. Da, mă așteptam să mă căsătoresc cu un băiat. Un băiat ca mine. Bă, eu vorbeam cu voi și nici nu mi-am dat seama când o fac nu știu ce ca să se întoarcă. Na. Te-ați văzut cum a făcut cu ochiul? Nici măcar nu mai făcut cu nasul, nu mai clipit, nu nimic. Și nici nu a tușit. Efectiv, s-a întors așa cu ochii, așa. Deci dacă tușești acum să faci ceva, nu a făcut nimic, hai. Avem coroana, avem îmbrăcămintea și plecăm. Are cheloaței cu inimioară. Tu iară. Bă, ce e în cufărul ăla? Bau. Bam. Bau, bam. Să-l las, să nu-l las, cred că nu o să-l las. Hai că nu-l las. Dar deja m-a atins. Deci să vezi de nu mor acum. Să vezi de nu mor. N-a murit. Totul bine. Dacă n-a murit, e bine. Pe ăsta nu mai las să mă îmbrățișeze, că știu că o să mă căsătoresc cu el. Mamă, cum s-a speriat. Sau cred că e trist. Ne, că nu vă las să treceți peste mine să mă omoarăți. Bam. Bam. După aia vreți să îi lăsăm pe ea să calce pe noi ca să vedem ce se întâmplă? Vreți? Eu zice că da. Sau hai că fac asta în următorul episod. Nu te las. Nu te las să îmi dai băutură. Am băut deja o băutură, nu mai vreau nimic de la tine. În episodul următor știți ce voi face? Bine, dacă vreți partea a doua, nu vă oblig. Deci dacă se strâng 5 like-uri la episodul de astăzi, vom face partea a doua. Și scrieți și în comentarii dacă vreți partea a doua. Așa, ce vreau să vă spun. Da, în partea a doua o să facem lucruri care nu le-am mai făcut. Adică o să-i lăsăm pe ceilalți, să-i lăsăm oamenii să ne omoare, să vedem ce expresie fac, știți? Că n-am văzut asta, o să vedem ce se întâmplă dacă mă calcă oamenii, ce se întâmplă dacă mă calcă oamenii ăia și ce se întâmplă dacă las copiii să... Da, parcă am văzut. Da, am văzut ce se întâmplă dacă las copiii să mă omoare. Na. Și chestii dintre ăștia. Cam atât a fost și cu episodul de astăzi. Dacă vreți partea a doua, v-am spus ce trebuie să faceți. Apăsați pe butonul de like. Trebuie să strângem 5 inimioare și inimioare like-uri și scrieți în comentarii dacă vreți partea a doua, pentru că, o să dați like pentru că vă place, nu că și vreți partea a doua și scrieți în comentarii ca să fiu sigură. Și abonați-vă la canalul meu și noi ne vedem data viitoare. Pa! V-am promis că vă arăt cum se cheamă jocul, așa se cheamă jocul, ăsta e jocul, vedeți? Și